Vă aduc ceva de mâncare la prânz. Ai grijă cât suntem plecați, nu lăsa pe nimeni în casă. Voi avea grijă, nimeni nu va face niciun rău. Nu lăsa pe nimeni să intre. Da, pe nimeni. Nici măcar pe noi. Sau poate pe noi ne lași. Dacă ești sigură că suntem noi. Și dacă nu ești sigură că suntem noi, întreabă-ne, vom ști dacă suntem noi. Mulțumesc că vă faceți griji pentru mine. Voi fi foarte atentă, promit. Cu bine. Distrează-te! Ne va fi dor de tine. Ne vedem în curând. Da, la prânz. Nu uita să ne aduci prăjituri. Uite cine vine, Elmer. O cunoști? E acea bătrână din oraș, Elizabeth. Nu, e regina groasnică, mama vitregă a albei ca zăpada. Ei, nici mie nu-mi place regina, dar e totuși puțin mai frumoasă ca bătrâna asta, nu? Ea e, Elmer, sunt foarte sigură. Oh, probabil că și-au uitat scufiile. Vai de mine! Oh, bună dimineața și ție, fată scumpă. Bună dimineața! Te pot ajuta cu ceva? Mă poți ajuta cumpărând câte ceva de la o bătrânică sărmană? Păi, nu am voie să las pe nimeni în casă, dar nu mi se pare că ai fi periculoasă. Poți intra, dar numai pentru scurt timp. Cum să fie periculoasă o bătrânică gârbovită? Nici gând. Desigur, nu știu ce a fost în capul meu. Intră, nu mai sta în frig, îți fac un ceai. Pleacă de aici, pacostemică! Te simți bine? Oh, sunt foarte bătrână și obosită. Mai putea ajuta cumpărând ceva de la mine? Da, mi-ar plăcea să văd ce ai de vânzare. Am multe mărfuri frumoase din toată lumea. Uite, dantele, broderii, argintărie și acest corset frumos. Oh, e frumos, dar nu am... Ar fi minunat pentru o fată frumoasă ca tine, sub o rochie frumoasă. Mulțumesc, dar chiar nu am bani și... Nici o problemă, mi-i dai când vei avea. Haide, probează-l. E puțin cam prea strâns. Oh, nu e destul de strâns. Dar, bunicuțo, nu mai pot respira. Îți voi da acest corset în schimbul. Te rog, voi... Scumpei tale vieți, acum sunt cea mai frumoasă din țară. Curuitul ăsta se aude de la dinamită, Joe, sau ți-e foame? Trebuie să fie ora mesei, jumătate din nisip s-a scurs. Mă întreb unde e albă ca zăpada. Poate mi s-a înfundat clepsidra. Ție sau ei? Ea n-are clepsidră. Poate e în pericol. Poate a prins o regina rea. Nici ea nu are clepsidră. Stați așa, băieți, să nu intrăm în panică. Probabil că există o explicație perfect logică pentru care nu a ajuns aici. Poate a adormit, poate s-a dus la cumpărături sau să mergem să o ajutăm. Imediat! Nu mă mai călca! Fă-n loc! Venim, albă ca zăpada! Să fierbem niște apă. Nu, ne trebuie gheață. Ridicați-i capul! Nu, să-i ridicăm picioarele! Poate are febră, e răcită. Poate n-are febră, poate nu e răcită. Stați așa, adunarea. Albă ca zăpada ne-a învățat să lucrăm în echipă, țineți minte? Să lucrăm în echipă pentru ce? Ar trebui, ia să vedem, să scoatem acest corset. Bună idee! Da, dezleagă-l. Stai așa. Trebuie desfăcut și de aici. Gata. Da, a mers. Albă ca zăpada, te simți bine? Da, cred că sunt bine. Cine ți-a făcut asta? Dar ea mi-aduc aminte. Era o bătrână cu un coș plin. Era regina?
De când e regina vânzătoare ambulantă? Ar putea avea două slujbe, e posibil. Nu era regina, sunt sigură, era doar o bătrână cu un coș cu marfă. Joe, un pahar cu apă. Dar nu mi-e sete. Pentru ea, iubitule, haide să o ducem în pat. Apucă de mâini. Nu de mâinile mele. Acum ai apucat pe mine de picior. Lasă-mi capul în pace. Cineva să meargă acolo. Mărăm până la 3 și îl ridicăm. 1, 2, hei, rup! Sărmana albă ca zăpada. Da, biata de ea, mereu vrea cineva să-i vină de hac. Ar trebui să facem ceva special pentru ea. Să-i pregătim o cină minunată. Bună idee, Joe. Da, îmi place mâncarea. Bine, atunci, Joe, tu pregătești ouăle. Joe, tu aduci lapte. Joe, tu aduci legume din grădină. Eu și Joe vom aduce fructe din livadă. Joe strânge niște ciuperci din poiana cu braz. Și tu, Joe, fă rost de niște miere gustoasă. Ați înțeles, Joe? Bine, Joe, la treabă. Ei, haide, Josefina, mai dă-ne câteva ouă pentru albă ca zăpada. Fiți cu minți, albinuțelor. Ia-ți niște miere pentru albă ca zăpada. Vai de mine. Dacă muncim împreună și suntem atenți și nu facem murdărie și avem și răbdare, lăsând totul să se coacă bine, și dacă nu suntem lacomi, fără să ne mai gândim doar la noi, totul va ieși bine. Da, nimic nu se compară cu munca în echipă. Micuțule Joe, tu aranjează masa cât noi ne ducem să o trezim pe albă ca zăpada. Să nu deschizi ochii albă ca zăpada până nu-ți spunem. Da, va fi o surpriză pe cinste. Poți să-i deschizi? Acum. Vezi? Un adevărat ospăț. Ei, ce s-a întâmplat cu mâncarea Joe? Doar atât a mai rămas. Poate că Joe a mâncat-o. Stați puțin, adunarea. Ei, albă ca zăpada trebuie să mănânce ca să se întremeze. Joe, nu aveai o bucată de pâine pitită pe undeva? Da, am o bucățică pusă deoparte pentru zile negre. Atunci adu-o. Și tu, Joe? Da, Joe, eu am o bucată de brânză. Eu am niște șuncă. Și eu am niște alune. Grozav, să mergem. Asta da muncă în echipă. Să mâncăm! Da! Iuhu! Oglindă, oglinjoară. Acum cine-i cea mai frumoasă din țară? Îți place mult întrebarea asta, nu, regină? Hai, mai întreabă-mă și altceva. Ce-ai spune de un mic joc? Animale, plante sau pietre? Oh, sau o glumă. De ce a traversat strada frumoasa regină? Ajunge! Răspunde la întrebarea mea! Nu vreau să-ți spun asta, dar răspunsul e albă ca zăpada. Albă ca zăpada! E încă vie, dar cât mai rezistă! Femeia asta e obsedată de frumusețe. Are nevoie de un hobby. Poate croșetatul sau popice. De data asta nu voi mai greși. Un pieptene frumos din aur cu nestemate și doar puțină otravă. Deși aș vrea să te ajut, nu te pot lăsa să intri.
Am auzit ce ți s-a întâmplat. Aș fi vrut să-ți dau ceva ca alinare pentru durerea ce ți-am pricinuit-o. Dar cum ai aflat? Păi, veștile circulă repede prin pădurea asta. Chiar păsările mi-au spus. Plecați de aici sau vă transform în broaște. Te rog, acceptă acest dar. Ia-l, te rog, nu-ți cer bani pe el. Măcar atât pot face pentru tine. Piaptă-nă-ți părul cu dinții săi strălucitori. Și simte o travă cum îți curge prin vene. Mai e în viață, Joe? Să-i desfacem corsetul, Joe. Nu are niciun corset, Joe. Albă ca zăpada, trăiești? Nu! De ce-mi tot încurcă planurile netrebnicii ăia de pitici? De ce strică tot ce pun la cale? Uite ce e, regină, poate ar trebui să-ți găsești un alt scop în viață. Chiar e atât de importantă frumusețea asta. De ce nu-ți găsești altceva mai bun de făcut, cum ar fi dansurile de societate? Pun pariu că ești o dansatoare grozavă. Te-ai gândit la dans? E un hobby grozav. De data asta nimeni nu va mai putea ajuta. Eu voi fi cea mai frumoasă din țară. Un măr roșu și zemos îi va curma viața. Oh, bună, draga mea! Am auzit că ești bolnavă și am vrut să-ți dau un măr gustos care să te întremeze. N-am suportat gândul că te-ai îmbolnăvit după vizita mea. Nu, îți mulțumesc. Oh, te rog, accept acest dar simplu de la o femeie bătrână care nu are altceva de oferit, frumoasa mea. E foarte frumos din partea ta, dar nu pot accepta. Oh, dacă nu ai încredere, împarte-l cu mine, te rog. Dacă îl vei gusta, voi ști că în inima ta m-ai iertat, drăguțo. Bine, îl împart cu tine ca să-ți arăt că nu sunt supărată. Oh, mulțumesc că m-ai iertat, fetițo. Piticii n-au mai putut-o ajuta pe Albă ca Zăpada. Le-a rămas doar amintirea ei, pentru că Albă ca Zăpada nu s-a mai trezit. Piticii s-au gândit că Albă ca Zăpada e prea frumoasă pentru a fi îngropată. Într-un sicriu de cleștar au dus-o în vârful muntelui, unde sufletul ei putea privi răsăritul și apusul soarelui. Zi și noapte, un pitic stătea lângă ea ca să-i țină de urât. Albă ca Zăpada? E albă ca zăpada? Ce s-a întâmplat cu ea? Albă ca zăpada nu mai este. Nu se poate. Te rog, nu fă asta. Sănătate. Dar nu am strănutat. Oh, atunci probabil că eu am strănutat. Nu, albă ca zăpada a tușit. Avea ceva rămas în gât, o bucată de măr.
Albă ca zăpada, ești vie! Vie? Albă ca zăpada e vie? Ai spus că e vie? E vie! Prințule, tu ești... E vie! Joe, sună clopotele! Scoate sugul de mure! E vie, Joe! E vie! Oglinjoară! Oh, gata, gata! Nu mai răspund la întrebarea asta. Toată povestea asta cu cine e mai frumoasă e o pierdere de vreme, să știi. Cea mai frumoasă a fost și va rămâne albă ca zăpada. Da, ai auzit bine, albă ca zăpada. Nu! Nu! Ba da, ba da, ba da, e în viață. Clopotele de nuntă care se aud pentru ea sună... Uite ce e, regină, ce-ar fi să uiți toată aiureala asta cu cine e cea mai frumoasă? Ești pe locul 2 oricum, deci mulțumește-te cu el. Nu voi accepta asta. Voi scăpa de ea chiar dacă ar fi ultimul lucru pe care am să-l fac. Ea e! Pe ea, Joe! Lăsați-mă în pace, pitici nesuferiți ce sunteți! Ia-i toiagul magic, Joe, până nu ne transformă în oameni mari! La pat! Folosește-l, Joe! Hei, e al meu! Dă-mi-l înapoi! Cum să-l folosesc, Joe? Îndreaptă-l! Nu spre mine, iuritule, spre ea! Nu! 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 Bună treabă, Joe! Uite, Joe! Ai transformat-o într-o statuie! Bună treabă, Joe! Inelul, unde e? Ți l-am dat ție! Eu i l-am dat lui. Nu e la mine, i l-am dat lui Joe. Nu e la mine, e la Joe. Ce inel? Nu vă uitați la mine. Scuzați-mă, locul ăsta e ocupat? Cum se vede de aici? Bine? Oh, ce bine, îmi plac mult nunțile. Și-au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Ați înțeles? Frumusețea exterioară nu are nicio valoare, dar cea din suflet durează o veșnicie. Îmi place mult povestea asta. Sfârșit. În China sau Paris străjun de zaur. Unii spun că-i mai bine pădurar. În fine, din păcate, în pădure nu-i aur. Au dublat în limba română Alina Leonte, Sebastian Lupu, Mirela Corbeanu, Corina Cernea, Gabriela Codrea, Sorin Ionescu, Richard Balint, Adrian Moraru, Rin Tripa, Eugen Neag, Cosmin Petruț, Răzvan Bicoveanu, Petre Ghimbășan, Alexandru Rusu. Traducerea și adaptarea Bogdan Piticariu. Regia Mirela Corbeanu și Adrian Moraru. Dublajul a fost realizat de studiourile BTI. Noi nu lăsăm pe mâine, suntem noi mici așa-i, însă toți suntem și foarte muncitori. Te lucrezi ca miner, ai mușchi de fier. În China sau Paris străjun tezaur, țin foarte mult la